Salutare băieți și fete, eu sunt Color PP și astăzi vom extrage a treilea câștigător al concursului cu UC. Am ales doi câștigători, acum e rândul să-l alegem și pe a treilea. O să încerc să fac clipul ăsta cât mai încet. O să intrăm acum pe Legionnaire, cum am spus, cu ce o să alegem. Ce o să alegem câștigătorii va fi efectuată cu aplicația Legionnaire. Dacă vreți, am aici un link în descriere la clipul ăsta. Nu la ăsta, dar la care... Na. Deci, să nu ziceți că e fake link-ul, îl șterg acum, îi dau așa, îi dau copy, o să, na, îi dau aici și apăs așa, și fix același. Acum îi dau start, așteptăm. Ok, PUBG 2020. Ok, PUBG 2020, ce facem noi aici? Dâgă limon, o câștigat atâția bănuți. Ok, o să intrăm acum în joacă. Ok, hai să intrăm în joacă repede. Îl luăm ID-ul, știu că probabil l-am în prieteni, așa că nu o să fie o problemă pentru că e un verișor de-a meu, așa că o să fie tot ok. E un verișor de-a meu, s-a înscris și el în concurs pentru că are 11-10 ani, nu știu, e clasa a 4-a din câte știu eu, a 3-a, 4-a, cam așa ceva. Și, na. In the darkness, change control, change control. Două secunde. Așa. Intră cam greu că, na. Dar așteptăm și noi, trebuie să avem și noi puțin nervi. Puțin calm, pentru că, na. Asta e PUBG-ul, mulți se joacă PUBG, dar până când eu o să achit, până când eu intru în joacă, o să achit deja coloiană de pe tabletă, pentru că v-am spus, eu mă folosesc de tabletă. Aici scriem Daniel, uite, Gmail-ul, 60 de UC-uri și mi-a acum bănuții, așa frumos, legit frumos, extraordinar, căcăcios, bărlaios, așa, you detected, bla bla bla, emulator, boy, dâgă limon, uite, 6 minute în urmă, așa, gata, s-a efectuat, așa, acum o să intru, o să-i dau copii la mesaj și, na, o să dau copii și o să vă arăt, intru acum repede pe Midas Buy, aici intrăm, scuzați-mă că e în rusă, sunt moldovean și calculatorul e făcut pe limba rusă, română, engleză, știi? Cam așa ceva, și o română, engleză și rusă și, na. Intrăm acum în istorie, în tranzacții și acum o să fie efectuat, stați puțin, să copii codul de pe Gmail, nu vă-l arăt acum Iană, pentru că, de fapt, hai să vă-l arăt, că nu mi-e frică că mi-l furați, a venit acum un minut, pentru că oricum eu îl activez în 2 secunde și va merge tot chichi-bichi fucking chichi in the window reading gift, please enter the... Stați așa. Nu. What the fuck? Nu mi-a venit niciun cod pe tabletă. Acum mă uit repede. Bă, nu mi-a venit niciun cod pe tabletă. De ce? Stai să intru în cutie. Gata, uite. Sau nu. 4 zile în urmă, 4 zile în urmă, 2 zile în urmă, 2 zile în urmă, execution, bla bla bla, PUBG Mobile, 4 zile, 4 zile, 4 zile, infocard de 6 zile,
Stai băieți puțin, că o să trebuia să-l scriu probabil de mână că nu știu ce are. Nu știu ce ai pățit, dar nu știu ce că mai e. Mi-e place tare mai e. Info. Info. Card. Card. 4. Game. Punct Asia. Nu mi-arată nimic nou de astăzi, asta e problema, băieți. Stați puțin că intru în spam. Uite, l-am găsit, frate, am crezut că nu-l mai găsesc, mă căcașem pe mine că am dat bani. Adică nu costă mult, dar băi, a câștigat băiatul ăla, trebuie să le iei, na, știi cum zic? Trebuie să le iei băiatul, nu? Midas, bai, intrăm acum, Iana, repede și activăm codul și nimic, și gata. Iată să vedem, poate o intra în PUBG acum. 5 minute, 4 minute, frate, a intrat. Ok, hai să ne conectăm repede, sigin. Stați puțin să schimb ID-ul. ID-ul, stai puțin că l-aveam aici. Unde era? A, uite, aici. Ui, wow, sunt prost, scuzați-mă, sunt prost. Ui, nu aici. Profile, parcă aici, da? Hai să scriem ID-ul. Bă, câte ID-uri am aici, că mă în gură, mă. 5, 5, 7, 5, 8, 7, 5, 8, 7, 6, 8, 21, 6, 0, 2. 6, 0, 2, 2, să-mi ia că... Intru repede pe Instagram și să-i scriu lui fratisul că a câștigat la concurs, care să-i pună la urs. Da, băieți, fete, aici cam se termină clipul. Sper că v-a plăcut videoclipul de astăzi. Dacă, nu știu, poate se provoacă vreun bug, încercați codurile astea. Poftim. Dați pauză la videoclip și le scriți. Aici nu știu că era și cu de 600 de UC-uri. Încercați codurile astea că poate să meargă. Sunt bug-uri diferite, uitați-vă pe YouTube. Na. Și deci eu am fost Color BP și sper că v-a plăcut, că nu sunt scammer, sunt un adevărat băiat. Puh, bă, las prost, bă, scoală-te, băi! Eu am fost coloratul BP și nu uitați să apăsați pe butonul de like, subscribe, să activați notificările, să scrieți în comentarii dacă mai vreți concursuri de genul, că următorul concurs va fi cu un Royal Pass. Eu am fost coloratul BP și ne vedem data viitoare. Pa, pa!